Cine a văzut doar alb și negru nu are contextul necesar. Dar până în acest stadiu, compania mea mergea foarte bine. Aveam piața de autentificare de bijuterii de lux din Midwest sub control și reputația noastră era de aur pur, fără glumă. Dar în fiecare duminică călătoream la casa părinților mei pentru cină, jucând rolul Sara, angajata modestă a magazinului de antichități. Disonanța cognitivă devenea ridicolă. Îmi petreceam diminețile în conferințe cu colecționari din Dubai, după amiezile autentificând piese de milioane de dolari, iar serile la casa părinților mei, îmbrăcată în haine normale atent alese, mâncând friptura de casă pregătită a mamei, în timp ce Rachel conducea conversația cu povești despre cele mai recente succese de marketing. De obicei ceva de genul să-i aducă șefului ei cafeaua fără să verse, considerat un triumf. Un moment definitoriu, într-o duminică, este foarte memorabil pentru mine. Tocmai finalizasem o tranzacție uriașă, autentificând o piesă Cartier pierdută care stătuse în seiful cuiva timp de 40 de ani. Era doar comisionul? 7 cifre. Am condus direct de la întâlnire la casa părinților mei, încă euforic după autentificarea de succes. Ea a spus: Sara, draga mea, totul e în regulă? Hainele tale arată puțin uzate. Oh, știi, încerc să economisesc bani, am spus, purtând un pulover de cașmir de $3.000, pe care l alesesem intenționat pentru aspectul său subtil. Rachel a răspuns: ei bine, dacă ai fi avut un job adevărat în loc să te joci cu bijuterii vechi. Tatăl tău, Rachel, fii drăguță. Nu toată lumea poate avea succesul tău. Aproape că m-am înecat cu friptura mea încercând să nu râd. Transferurile anonime, plățile lunare către părinții mei, au început în această perioadă. Mătușa Kelly m-a informat că se luptau să plătească împrumuturile educaționale ale lui Rachel și facturile medicale. Mama a spus cu nonșalanță că ar putea fi nevoit să vândă casa. Nu puteam lăsa să se întâmple asta. În ciuda tuturor lucrurilor, era încă casa în care am crescut. Așa că am inițiat un transfer lunar anonim de $5.000 în contul lor. Când am fost întrebată, am spus că ofer 11.000, trăind cu orez și fasole. Ei au presupus că restul a venit de la mătușa Kelly sau alt membru al familiei. Rachel, desigur, și-a atribuit meritele pentru inspirarea membrilor familiei să ajute. Privind cum Rachel îmi cheltuie banii, aceștia erau utili, dar aveau și consecințe neașteptate. Părinții mei au început să mă trateze cu o combinație ciudată de compasiune și mândrie condescendentă, ca și cum aș fi fost un caz nobil de sărăcie care sacrifică totul pentru a sprijini familia. Între timp, cheltuielile lui Rachel deveneau tot mai extravagante. Apărea la cină cu genți scumpe noi, pretinzând că sunt de la outleturi. Nu erau. Pot recunoaște un Gucci autentic de la 6 metri distanță. A început să facă vacanțe extravagante și să se laude pe Instagram despre viața ei privilegiată. Sunt convinsă că folosea banii mei pentru cumpărături. Totuși, am rămas tăcută. Ironia era pur și simplu minunată. Drama MBA. Rachel a dezvăluit că vrea să revină la școală pentru MBA privată, desigur, doar ce e mai bun pentru copilul de aur. Mama m-a contactat în lacrimi, explicând că nu își permit. Am spus, poate Rachel ar putea să se uite la universitățile de stat. Au programe bune și acolo. Mama mea: oh, draga mea, nu înțelegi, sora trebuie să mențină anumite standarde. Dar vorbind de sprijin, pot să cresc contribuția lunară pentru câțiva ani? Am mărit-o la $7.000 pe lună. Conturile mele nu au fost afectate, dar să-i văd cum o laudă pe Rachel pentru inițiativa ei în educație, presupunând că eu trăiesc cu ramen pentru a ajuta, m-a durut puțin. Adevărata lovitură. Trebuia să susțin un seminar la aceeași școală de afaceri la care Rachel voia să meargă. Familia mea nu știa că decanul m-a invitat personal să dau o prelegere despre autenticitatea bijuteriilor de lux și creșterea afacerii. A trebuit să inventez o scuză pentru a nu participa la cina de duminică în acea săptămână. Realizarea mea începea să se simtă ca o viață distinctă, ca și cum aș fi un supererou corporativ cu identitate ascunsă. Ziua conduceam o afacere de autentificare de milioane de dolari. Seara, duminica, eram doar Sarah, fiica dezamăgită care lucra la un magazin de antichități. Si quieres, puedo continuar con la segunda parte inmediatamente después. Punctul de rupere. Ziua recunoștinței. Greutatea minciunii devenea tot mai apăsătoare. Rachel a făcut remarci nepoliticoase despre cariera mea de mai multe ori.
De fiecare dată, mama își cerea scuze în fața prietenilor pentru stilul meu de viață modest. De fiecare dată când tatăl meu sugera să-mi găsesc un job adevărat, întotdeauna am știut că se va termina dramatic, doar că nu mă așteptam să explodeze atât de spectaculos de ziua recunoștinței. Totul a început cu 2 săptămâni înainte de sărbătoare. Mama a sunat plângând din cauza durerilor de spate. Diagnosticul ei era hernie de disc, iar ideea de a găti ziua recunoștinței pentru 20 de invitați o copleșea. Aș vrea să spun că am oferit ajutor pur din bunătate, dar de fapt m-am săturat să pretind că turcia ei uscată era apetisantă. Am răspuns, de ce să nu mă ocup eu de mâncare anul acesta? Pot să comand catering. Ea a spus, draga mea, nu ne permitem un catering. Nu-ți face griji pentru cost, am economisit. Mama, preocupată, nu iei un împrumut, nu-i așa? Am coordonat totul cu o firmă de catering de lux pe care o folosesc pentru evenimentele de afaceri. Mâncarea era incredibilă, de parcă te întrebai de ce te-ai deranjat vreodată să gătești singur. A costat mai mult decât credeau părinții mei că câștig în 2 luni, dar asta e. Dimineața de ziua recunoștinței a venit și mă simțeam foarte bine. Aveam laptopul cu mine pentru a monitoriza o licitație majoră online din Hong Kong. Un colier magnific Art Nouveau era la vânzare și aveam un client interesat de autentificare dacă câștiga licitația. Prânzul a sosit la timp, iar totul era pregătit corespunzător. Rachel, desigur, trebuia să comenteze. Amestec de magazin, chiar? Mâncarea mamei e mult mai bună. Aceasta era fata care odată a declanșat alarma de fum făcând toast. Mama își cerea scuze pentru că nu gătea ea însăși, dar se vedea că toți se bucurau de masă. Rachel a tăcut după ce a gustat varza de Bruxelles glazurată cu sirop de arțar, care, apropo, costa mai mult pe farfurie decât bugetul ei săptămânal de cumpărături. M-am retras de la cină și desert pentru a verifica laptopul. Licitația devenea interesantă și trebuia să fiu pregătită dacă clientul meu câștiga. M-am așezat în vechea mea cameră, pe care mama o păstrase neschimbată din liceu. Între timp, camera lui Rachel suferise 3 renovări. Aici totul a mers prost. Am lăsat programul de autentificare deschis cu mai multe taburi care afișau conturi și contracte curente. Rachel a intrat fără să bată. Unele lucruri nu se schimbă niciodată. A vrut să împrumute încărcătorul meu de telefon. A văzut ecranul laptopului și a realizat că aceasta era șansa ei de a arăta tuturor cât de patetică era sora ei mai mare. Rachel, zâmbind, să le arătăm tuturor ce face Sara cu adevărat. Înainte să o pot opri, a luat laptopul și a intrat în sala de mese pentru marele revel. Imaginează-ți, 20 de oameni, inclusiv mătuși, unchii, veri și părinți, plini de curcan gourmet și cu vin scump, pe care îl confundau cu Trader Joe's. Rachel a răsucit triumfătoare laptopul, intenționând aparent să mă facă de rușine cu tranzacțiile mele minore de antichități. Camera s-a făcut complet liniștită, parcă se auzea ticăitul ceasului de lux pe care îl primisem de Crăciun. Rachel credea că este o reproducere. Ecranul meu afișa soldul curent al contului, 12,4 milioane USD, contracte de autentificare în așteptare, 485.000 USD, tranzacție recentă, 1,2 milioane USD, raport trimestrial profit, companie licitații Hong Kong, 4,2 milioane USD. Fața lui Rachel a trecut prin 5 emoții diferite în 3 secunde. Ultima a fost între uimire și greață. Ea s-a balansat ușor pe picioare și a șoptit. Nu poate fi adevărat. Rachel, draga mea, ce e? Vocea ei tremura. Ea e bogată. Sara e bogată. Haosul a urmat. Dacă era posibil, tăcerea s-a adâncit și mai mult. Apoi, mama a început să râdă cu adevărat. Nu fi ridicolă. Sara lucrează la acel magazin mic de antichități. M-am ridicat, aranjându-mi puloverul de cașmir care costa mai mult decât ipoteca lor lunară. Da, de fapt, mamă dețin una dintre cele mai mari companii de autentificare a bijuteriilor din țară. Ani de zile, acele comentarii despre magazinul de antichități, eu autentific piese în valoare de milioane. Acea mică afacere are birouri în 3 orașe. Tatăl s-a înecat cu băutura, mătușa Kelly a scăpat furculița, unchiul a început să tușească teribil. Râsul mamei s-a transformat în altceva. Fața ei s-a înroșit, apoi s-a învinețit. S-a ridicat atât de repede încât scaunul ei s-a răsturnat. Ai milioane și ne lași să ne chinuim? Chinuire? Trimit $7.000 pe lună, am răspuns. Ea, șezând pe milioane. Sora ta are împrumuturi studențești. Așa că, iată-l. Nu, wow, suntem mândri, ci doar furie că nu le-am dat mai mulți bani.
Rachel a început să plângă surprinzător despre cum merita să știe și cum am trădat familia. Tatăl s-a alăturat. Cum poți fi atât de egoist? Noi, părinții tăi, te-am crescut. Atunci am cedat. Ani de a fi ignorată, ani de a fi desconsiderată, ani în care am fost considerată dezamăgirea familiei. Totul a ieșit la suprafață. M-ați crescut, m-ați trimis la bunica de fiecare dată când strănutam, ați ratat fiecare realizare, fiecare premiu, fiecare piatră de hotar, doar pentru ca Rachel să nu se simtă exclusă. Nu ați economisit un ban pentru colegiul meu, dar ați luat împrumuturi pentru școala ei privată și acum sunteți supărați că am construit ceva pentru mine. Următoarele 5 minute au fost haotice. Mama țipa despre obligațiile familiale, tatăl despre copiii nerecunoscători, Rachel alterna între plâns și cererea de a ști exact cât bani aveam. Între timp, echipa de catering încerca să servească desertul, foarte inconfortabil. Am luat laptopul, geanta Hermes, pe care mama o considera o replică frumoasă, și am plecat. În spatele meu auzeam cum mama discuta despre cum să îmi cheltuiască banii, ceva despre MBA-ul lui Rachel și o mașină nouă. Acasă, în automobilul meu BMW ediție limitată, telefonul a început să sune neîncetat. Grupul de familie pe chat a explodat. Rachel posta pe Facebook despre bogăția ascunsă a familiei și frații egoiști. Si quieres, puedo continuar con la tercera parte después de que confirmes que esta traducción es correcta. ¿Deseas que continue con la tercera parte? Urmările. Zilele după ziua recunoștinței au fost ca și cum ai privi un ciclon lovind în slow motion, doar că uraganul reprezenta familia mea, iar resturile simbolizau sănătatea mea mentală. Să începem cu mesajele SMS. La o oră după ce am părăsit China, telefonul meu avea 47 de apeluri ratate și peste 200 de mesaje. Mama a continuat cu o progresie intrigantă. Cum îndrăznești să pleci de la familie? Două spin suced. Trebuie să discutăm ca adulți. 23, sora ta merită o parte din succesul tău. Am sunat deja un agent imobiliar pentru case în cartiere mai bune. Pauz C5, de ce nu răspunzi? Sunt mama ta. Între timp, Rachel devenise o luptătoare pe rețelele sociale. A scris un mare mesaj pe Facebook despre cum sora ei milionară a ascuns bogăția în timp ce familia ei dragă se chinuia. Secțiunea de comentarii a fost nebună. Veri îndepărtați și foști colegi de liceu cu care nu vorbisem de ani și-au format opinii puternice despre caracterul meu moral. Dar partea care m-a afectat cel mai mult: Rachel a postat toți acei ani în care am încercat să o ajut pe Sara cu cariera, dându-i sfaturi pentru a avansa de la acel mic magazin de antichități și că eram secret bogată. Trădarea a durut atât de tare încât aproape am aruncat telefonul. Singurul sfat de carieră pe care mi l-a dat vreodată: încearcă să vinzi bijuterii pe Etsy. Dacă nu ești familiarizat cu termenul, monștrii zburători apar când membrii toxici ai familiei trimit alți membri să te facă să te simți vinovat. Mătușa Susan, pe care o vedeam odată la 3 ani, m-a sunat să-mi spună că familia e totul. Unchiul Bob, care încă crede că am 12 ani, mi-a trimis un lung e-mail despre importanța împărțirii bogăției. Chiar și sora soției celui de-al 3-lea văr s-a simțit obligată să își exprime gândurile despre obligațiile familiale. Dar adevărata distracție a început când au venit la locul meu de muncă. Luni dimineața am găsit-o pe mama, pe tata și pe Rachel în zona de recepție. I-au spus recepționerei Jenny că au o programare pentru servicii de autentificare. Rachel ținea geanta Michael Kors ca și cum ar fi avut valoare reală. Conversația a mers cât de bine te-ai putea aștepta. Mama, am discutat ca familie. O discuție de familie fără membrul despre care discuți. Mama ignoră comentariul meu. Credem că este corect să creezi trusturi pentru toți. Rachel răspunde: am nevoie de cel puțin 2 milioane USD pentru a începe noua mea viață cum trebuie. Tatăl: mama și cu mine ne gândim să ne pensionăm. Gândim la o casă pe plajă în Florida. Ai pierdut partea în care v-am trimis deja 7.000 de USD pe lună? Asta nu e nimic comparativ cu ce ai, ne datorez. Eu mie? Ne datorez pentru ce anume? Ani de ignorare, festivități ratate, comparații constante? Nu exagera, Sara, ți-am dat totul. Nu, mi-am dat mie totul și știi ceva? Gata. Acolo, în propriul meu birou, am scos telefonul și am anulat transferurile lunare către contul lor. Mama a rămas uimită ca și cum aș fi dat-o peste față. Rachel a început să plângă teatral, dar s-a oprit rapid când a văzut că nu funcționează.
Apoi a devenit urât. Au refuzat să plece. A trebuit să contactez securitatea. Să vezi mama mea de 60 de ani fiind scoasă forțat, țipând despre copiii nerecunoscători, a fost bizar. Jenny m-a întrebat dacă vreau să depun plângere. Am spus nu, dar am pus numele lor pe lista de nu admiteți. Hărțuirea a continuat săptămâni întregi. Numere noi de telefon, e-mail-uri false, încercări prin serviciul clienți al companiei. A trebuit să emit o notificare legală oficială, amenințând cu acuzații de hărțuire. Mama a jucat ultima carte. A sunat-o pe bunica Marie. Dar iată ce-i cu bunica Marie. Ea este mai înțeleaptă decât toți la un loc. Cum a răspuns? Bravo, Sara! În sfârșit, cineva din familie a reușit pe cont propriu. Mama nu a mai vorbit cu ea timp de 2 luni. Au trecut 6 luni de la ziua recunoștinței. M-am mutat într-o casă nouă cu securitate mai bună și am schimbat toate numerele de telefon. Compania? Merge mai bine ca niciodată. Se pare că problemele mele familiale au atras câțiva clienți importanți care au respectat prudența mea. Rachel continuă să scrie mesaje pasiv-agresive despre bogăția toxică și trădarea familiei. Din câte am auzit, începe propria firmă de autentificare a bijuteriilor. Succes cu asta! Mama și tata au încetat să mai încerce să mă contacteze după ce avocatul meu le-a trimis o scrisoare oficială, explicând cum ar afecta viața lor acuzațiile de hărțuire. Acum spun tuturor că niciodată nu au vrut banii mei și că se roagă pentru mântuirea mea. Cel mai bun lucru. Pentru prima dată în viața mea mă simt eliberată. Fără cinele de duminică pline de insulte subtile, fără a minimaliza realizările pentru a le proteja sentimentele, fără a finanța spectacolul lui Rachel. Terapeutul meu crede că în sfârșit stabilesc limite sănătoase. Eu spun, în sfârșit trăiesc autentic. Aceasta este povestea mea. Reddit. Mulțumesc că mi-ați permis să o împărtășesc. Mulțumiri speciale firmei de catering care mi-a trimis o scrisoare de Crăciun spunând că masa de ziua recunoștinței a fost punctul culminant al anului lor. Răspunsuri la întrebări frecvente. Da, încă urmez tratament. Nu regret că i-am tăiat. Da, bunica Marie este bine. Va veni luna viitoare să mă ajute să cataloghez o nouă colecție. Un ultim lucru pentru Rachel. Știu că probabil citești asta. Ce zici de brățara Cartier pe care o porți în cea mai recentă postare de pe Instagram? 100% falsă. Mulțumesc pentru vizionare. Dacă nu v-ați abonat încă, faceți-o și activați notificările pentru mai multe povești reale șocante.